găsit, draga mea! Sunt Irina Pârvu, psiholog, psihoterapeut de familie și cuplu, educator parenting. Poate că ai auzit despre FOMO, un acronim de la englezescul Fear of Missing Out, care în românește s-ar putea traduce prin teama de a nu fi lăsat pe din afară, de a nu rata o anumită experiență. Astăzi vreau să discutăm despre această teamă pe care o pot resimți părinții, copiii și mai ales adolescenții. Cum detectăm FOMO? Cum ne afectează și ce putem face pentru a liniști teama aceasta? Iată câteva întrebări importante la care vom încerca să găsim împreună răspunsuri. Adolescenții trebuie să înfrunte FOMO în fiecare zi și deseori aceia dintre ei care încearcă să-i țină piept sfârșesc prin a se simți izolați și singuri. Fiindcă FOMO nu are de-a face cu un singur eveniment. E mai degrabă vorba despre o stare de teamă continuă de a nu fi lăsat pe din afară de către ceilalți. Iar dacă te gândești că această stare îi definește doar pe adolescenți, ei bine, 75% dintre adulții care au participat recent la un studiu pe această temă au declarat că au experimentat și ei FOMO, acel sentiment neplăcut că undeva se întâmplă lucruri importante și interesante, iar tu fie nu știi despre ele, fie nu ești parte din ele. Adolescenții vor să fie acceptați în diverse grupuri și caută să câștige acest statut dorind să impresioneze. Atunci când vede diverse imagini pe Instagram și statusuri pe WhatsApp în care sunt prietenii sau cunoscuții care se distrează fără el, copilul sau adolescentul poate fi extrem de dezamăgit, fiindcă el sau ea n-au fost acolo cu ceilalți. Iar lucrul acesta se întâmplă deseori fiindcă adolescenții doresc să fie mereu la curent cu lucrurile care se întâmplă în viețile sociale ale celorlalți. Și deși pare ciudat, această nevoie îi face, cel puțin pe unii dintre ei, să nu fie implicați atât de mult în propria lor viață, ci mai degrabă în viețile celorlalți. Prin urmare, dacă îți vezi adolescentul verificându-și telefonul în timpul mesei cu familia sau chiar în timp ce se uită la serialul său preferat, să știi că face acest lucru fiindcă este mânat de anxietatea de a nu fi fost lăsat pe din afară. Poate că teama aceasta nu ți se pare a fi una extrem de periculoasă. Și totuși, mulți șoferi tineri care au fost implicați în accidente de mașină au admis faptul că răspundeau la mesaje sau citeau mesaje în momentul în care au făcut accidentul. Alți adolescenți ajung să nu mai doarmă un număr suficient de ore din același motiv, iar deprivarea de somn conduce la creșterea în greutate, apariția acneei, a comportamentelor agresive, scăderea performanței școlare și lista poate continua. Puțini părinți realizează că adolescenții lor sunt adesea copleșiți de invidie și regretă amarnic anumite decizii pe care le-au luat în trecut. Iar multe dintre aceste trăiri specifice lor par să fie alimentate de social media. Unde se poate ajunge? La singurătate, inadecvare, pierderea încrederii în sine și chiar la depresie. Iarba este mai verde în curtea vecinului, spune un proverb, iar lentilele social media pot accentua foarte mult culorile, mai ales atunci când imaginile prezintă o perspectivă exagerată sau atent retușată a realității. Vrei să susții autonomia și libertatea adolescentului tău? Atunci încurajează-l să se implice în activități la care să nu aibă nevoie de telefon. Îndeamnă-l să participe la întâlniri face-to-face cu prietenii lui. Organizează tu pentru el asemenea întâlniri. Atunci când adolescenții sunt mai degrabă orientați spre exterior, spre ceea ce fac și postează ceilalți, se pierd pe ei înșiși, își pierd sensul propriei identități de sine. Și nu-i de mirare că un astfel de adolescent va avea o stimă de sine joasă. Rezultatele unui studiu pe care l-am citit de curând scoteau în evidență faptul că ne simțim mai rău în legătură cu propria noastră persoană cu fiecare minut în plus petrecut pe cele mai populare site-uri de social media. Iar sentimentul general de stare de bine, de mulțumire de sine e într-o continuă scădere, din cauza nevoii constante de a fi conectat, de a fi la curent cu tot ce fac ceilalți. O altă cercetare recentă a demonstrat că aproximativ 1/3 dintre cei care se uită la pozele de vacanță ale altora sfârșesc prin a se simți ei înșiși foarte prost imediat după ce le-au văzut. Revenind la FOMO, peste 50% dintre adolescenți declară că sunt îngrijorați atunci când descoperă că ceilalți s-au distrat în absența lor. Iar pentru ca lucrurile să fie și mai complexe,
Există o corelare directă, dovedită prin studii, între numărul de ore pe care o persoană le petrece online și nivelul său de stres și depresie. Din fericire, chiar dacă nu ești psiholog, poți să-ți ajuți adolescentul să lupte cu FOMO. Învață-l să practice recadrarea, să înceapă să privească din unghiuri diferite o anumită situație. În felul acesta, îi oferi o armă puternică, de care se va putea folosi și atunci când vine vorba despre FOMO, schimbând felul în care privește situațiile în care s-a simțit lăsat pe din afară. Apoi, încurajează-ți adolescentul să scrie într-un jurnal gândurile negative, emoțiile pe care le trăiește. În felul acesta, el sau ea va reuși să observe cât de des apar gândurile și emoțiile negative legate de propria persoană și viață. În momentul în care iei urma propriilor tale gânduri, poți începe să le modelezi, să le reformulezi și chiar să le înlocuiești, în așa fel încât ele să devină neutre sau chiar pozitive. Și dacă tot am vorbit despre notatul gândurilor într-un jurnal, încurajează-ți fiul sau fiica să noteze lucruri pozitive, ce apreciază la ei înșiși, la viața pe care o trăiesc, la relațiile în care sunt implicați și așa mai departe. Concentrarea pe lucrurile frumoase care le umplu viața, exersarea obiceiului de a căuta, găsi și a aprecia ceea ce au și ceea ce li se întâmplă, sunt obiceiuri bune, care îi vor ajuta pe adolescenți să nu mai trăiască sub imperiul FOMO, să acorde mai puțină importanță lucrurilor pe care simt că le-ar putea pierde. Bineînțeles că unii dintre noi i-ar putea spune adolescentului: ține telefonul închis sau lasă-l o vreme descărcat și asta sigur te va ajuta să nu mai întreții FOMO. Totuși, închiderea telefonului nu rezolvă cauzele acestei frici. Surprinzător, ea poate exista chiar și atunci când adolescentul nu mai este prezent pe nicio rețea socială. Soluția este să înlocuiești prezența în social media cu ceva plăcut și interesant. Încurajează-ți adolescentul să facă și alte lucruri care îi se par atractive, să se concentreze și să-și ocupe mintea și cu altceva decât social media. O altă idee folosită cu succes de unii părinți este stabilirea unui interval de timp pentru conectarea pe social media. În felul acesta, adolescentul nu mai este lipit tot timpul de ecrane și devine mai productiv în celelalte domenii ale vieții sale. Îți poți ajuta adolescentul să lupte cu teama aceasta amintindu-i ceva ce el, de fapt, știe deja. Avem la dispoziție doar 24 de ore în fiecare zi, așa că nu avem cum să fim peste tot, oriunde unul dintre cunoscuții noștri face ceva. Nu putem participa la orice întâlnire, la orice zi de naștere, la orice eveniment. Și încă un aspect important. Fotografiile pot prezenta o realitate deformată. Uneori pare că prietenii adolescentului se distrează grozav, dar de fapt s-au străduit să pară că așa stăteau lucrurile în momentul în care au făcut poza, deși realitatea de fapt era cu totul alta. Sper că ți-au fost de folos informațiile prezentate în acest episod. Dacă vrei să ne cunoaștem și mai bine, te aștept pe site-ul meu, terapeutdefamilie.ro. Iar până data viitoare, reamintește-ți că nu trebuie să fim mame perfecte, ci mame pur și simplu.